Am spus lui Vasile Muc să șteargă videoclipul cu mine, iar el nu l-a șters, așa că trebuie să-l pedepsim. Începem atacul cu cartofi. Toți intrăm la Vasile Muc 2011 în comentarii și lăsăm acolo cartofi. Pentru ca el să înțeleagă că eu nu glumesc și să șteargă odată videoclipul cel prostesc.